Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi sunt dispus să vă împărtășesc cu dumneavoastră un secret, rețeta mea specială de îngrășământ lichid pe care îl folosesc de foarte mulți ani în grădină, la pomi, la flori, merge la orice și este perfect în echilibrarea structurii solului, în a oferi plantelor o formă ușor asimilabilă de substanțe nutritive pentru buna dezvoltare și creșterea acestora, în a oferi plantelor totalitatea substanțelor nutritive de care acestea au nevoie și, bineînțeles, de a stimula microorganismele din pământ și respectiv toate procesele biologice care au loc acolo. Probabil că ați văzut videoclipul cu humusul. Cei care nu l-ați văzut, uitați-vă în urmă, veți găsi un videoclip în care am vorbit puțin despre humus, ce este humusul, și veți înțelege mult mai bine despre ce este vorba în acest videoclip dacă îl veți viziona și pe acela. Ei, ce să mai spunem, haideți să vedem despre ce este vorba, mergem la cules de câteva plante și după aceea îl vom prepara, vă voi da rețeta și vă voi spune exact cum funcționează. Ei, dragilor, și încep această pledoarie prin a vă spune că humusul trebuie să conțină anumiți compuși pentru a fi unul de calitate și pentru a asigura plantelor dezvoltarea corectă. Ei bine, printre aceștia aș enumera cei mai importanți: fosfor, potasiu, magneziu, cupru, fier, zinc și calciu, iar dacă noi reușim sub o formă sau alta să băgăm acești compuși în humus, sub o formă ușor asimilabilă, cu siguranță vom avea o producție extraordinară, iar plantele noastre vor crește foarte bine, vor fructifica foarte bine și vor avea o imunitate de invidiat. După cum știți, în cultura bio avem neapărat nevoie de așa ceva. Ei bine, dar ce facem cu această găleată? Vom merge în căutarea unor plante care sunt foarte bogate prin natura lor în acești compuși care sunt indispensabili în humus pentru ca acela la rândul lui să reușească să ofere toate substanțele ușor asimilabile necesare dezvoltării și fructificării plantelor, indiferent care ar fi ele. Și uitați ce am găsit prima dată: urzici. Bineînțeles că nu vom face macerat de urzici azi. În schimb, urzica conține calciu, fier, fosfor și azot. 4 dintre elementele de care noi avem nevoie să îmbogățim acel strat de humus, și vom recolta în jur de 200 de grame din această plantă, pentru că, de fapt și de drept, nouă ne va trebui câte 200 de grame din 5 plante pe care vi le voi prezenta azi pentru a putea realiza acel fertilizant. Nu contează cum le adunați, puteți să le luați cu tulpină, puteți să luați vârfurile. Important ar fi să nu aibă semințe, pentru că puteți duce semințele în grădina noastră. Am reușit să iau cele 200 de grame, nu mai merg foarte mult și ce găsesc eu aici? Tătăneasă, foarte bogată în potasiu și magneziu. Bineînțeles că vom lua 200 de grame și din aceasta și o vom pune la noi în găleată sau orice alt recipient. Nu contează de asemenea cum o luați cu rădăcină, doar vârfurile nu contează, important este să o culegeți și să aveți în jur de 200 de grame. Că este mai mult sau că este mai puțin, nu este absolut nicio problemă. Și așa, ușor mergând prin grădină, am început să dau de păpădie, pentru că aceasta este a treia plantă și este foarte bogată în potasiu, sodiu, calciu și fier. Și din aceasta avem nevoie la fel de 200 de grame. Nu mai merge foarte mult și dăm de trifoi, vărul lucernei, și de aici vom aduna 200 de grame. Puteți mai luăm cu cât o fir de iarbă, nu este nici o problemă. Important când adunăm aceste plante este să nu le luăm și semințele, pentru că le vom duce în grădina noastră. Și ultimul ingredient, coada calului pentru siliciu. O punem și pe aceasta aici și avem în jur de 1 kg de plante verzi din 5 soiuri diferite, cu un conținut foarte ridicat din acele substanțe pe care v-am spus eu că sunt
indispensabile creșterii, dezvoltării și fructificării plantelor dumneavoastră din grădină. Mai lăsăm și această găleată cu apă aici și haideți să detaliem puțin despre aceste substanțe. Și începem cu azotul, care stimulează creșterea plantei. După aceea vine potasiu, care întărește planta și dezvoltă foarte bine rădăcinile, păstrând totodată umiditatea în sol. Mai vine magneziu, care ajută la fotosinteză, și toate celelalte minerale care ajută la ciclul biologic al plantei, al dezvoltării acesteia, la buna funcționare a tuturor mecanismelor acestea prin care planta crește, se dezvoltă și fructifică. Ei bine, toate aici sunt bune până în acest punct. Cum reușim noi să luăm acele substanțe din acele plante și să le punem în pământ într-un timp cât mai scurt și într-o formă ușor asimilabilă pentru plante, că degeaba băgăm substanțele sub altă formă pe care plantele nu le pot extrage. Tocmai de aceea gunoiul de graj se lasă minim un an la fermentat. Tocmai de aceea mranița se lasă minim un an la fermentat. Tocmai de aceea găinațul de pasăre se lasă minim un an la fermentat și așa mai departe, în funcție de temperatură, de alte condiții. La găinaț putem să-l lăsăm și mai puțin. Și aici este secretul. Prin fermentare, toate substanțele acestea active, la nivel molecular, se vor sparge și vor deveni ușor asimilabile pentru plante. Iar noi, prin fermentare, ceea ce o să facem și acum, nu facem decât să adăugăm apă peste ele și le lăsăm cel puțin 10 zile la fermentare în soare, la căldură, pentru ca procesul să fie unul intens. Toate acele substanțe active din acele plante se vor duce în acel lichid sub o formă ușor asimilabilă plantelor. Și aici intervine poziția din acel compost, din acel videoclip în care v-am povestit despre humus și despre compostul pe care spun unii că îl face foarte repede, într-o lună, 2-3. Ei bine, compostul se poate transforma, acea materie vegetală, în ceva ce seamănă a un pământ, a un compost, dar forma ușor asimilabilă a substanțelor din acel compost nu există. Adică dumneavoastră îl adăugați, îl înglobați în sol, dar plantele nu se hrănesc din el sub nicio formă. Singura modalitate prin care în 10-14 zile puteți să băgați în sol forme ușor asimilabile ale acestor substanțe este prin fermentarea materialelor vegetale. Acestea cum sunt cele perene. Dacă mai știți și fiecare plantă în ce este bogată, pur și simplu totul este perfect de la mama natură. Iar noi ce vom face? Vom pune 10 litri de apă peste aceste substanțe. Vom pune o greutate, după cum vedeți, acoperim și lăsăm minim 10 zile la soare pentru fermentare. Iar atunci, după ce va fermenta, imediat veți vedea cum putem să o diluăm, cum putem să o aplicăm în grădină și cât de benefică va fi. Pune tata o pietricică aici, nu e nicio problemă, dar abia mai ajută cu ceva și în momentul în care veți vedea că nu va mai face nicio bulă această apă, pentru că ea în 2-3 zile va intra în procesul de fermentație, atunci va fi gata, adică ea poate să stea până la 20 de zile, 25 de zile în acest stadiu de fermentare. Iar noi vom reveni imediat ce acest produs va fermenta, ceea ce se întâmplă chiar acum. Gata și fertilizantul nostru lichid. Procesul de fermentare cred că a avut loc în proporție de cel puțin 90%. După cum vedeți, nu mai prezintă foarte multe bule. Miroase destul de urât și acesta este un indiciu că el este gata. Dar sunt 100% sigur că în această plămădeală am toate substanțele nutritive, ușor asimilabile, necesare plantelor pentru dezvoltare, creștere și respectiv fructificare. După ce voi lua 1 litru din această substanță pentru a-l dilua cu 3 litri de apă, pentru că eu așa îl folosesc și îl pun la tulpina plantelor, acesta va rămâne în această fază, bineînțeles acoperit, până voi consuma total această plămădeală. Acum ce îmi rămâne de făcut? Voi folosi 3 litri de apă și 1 litru din această substanță. Exact cum se vede aici. Nu contează că a mai rămas cât o plantă pe acolo ceva. Amestec foarte bine. Știu că nu prea se vede bine în cameră cum filmez, dar
Nu mi-am mai făcut tot mezamplasul cu masă și așa mai departe pentru această soluție, pentru că v-am spus, miroase foarte urât. Iar acum vom merge să vă arăt cum să stropiți plantele. Cum îl folosim? Foarte simplu. Eu folosesc în jur de 100 de ml, 100-150 de ml din această substanță per plantă. Odată la 2 săptămâni, dar totodată și în funcție de vigoarea plantei. Dacă planta este crescută bine și văd că îi merge bine, nu îl utilizez. Dacă nu, îl utilizez fără probleme. Mai ales acum după aceste ploi, procesul de levigare a avut loc. Probabil că o să vorbim și despre asta într-un videoclip și este absolut necesar să fertilizezi pământul. Foarte simplu, această cană are în jur de 250 de ml, undeva la jumătatea ei voi lua și voi adăuga la tulpina fiecărei plante această cantitate. Ar fi foarte bine să puteți să folosiți un sistem de picurare pentru ca aceste substanțe să fie eliminate în pământ încet, treptat, dar în momentul de față la mine nu este nevoie, nu o să-l folosesc, o să fac niște sisteme de picurare prin peturi săptămâna viitoare. Dacă vă interesează cum este, să știți că am un videoclip pe canalul meu despre acest lucru. Iar acum, exact cum v-am spus, aproape de tulpină, ușor, în jur de 150 de ml. Vedeți cum cultiv eu? Nu vă speriați, acestea nu sunt prea multe bălării, este niște mărar. Aici am niște mazăre pentru că mi fixează azotul. O să intru în ele să le pregătesc pentru că a fost foarte multă ploaie și astăzi este prima oară când am intrat în grădină. Pentru că, exact cum v-am spus, chiar vreau să ajut puțin plantele cu acest fertilizant pe care îl folosesc eu și care a dat randament întotdeauna. Este foarte bun, folosiți-l cu încredere, veți observa rezultatele foarte rapid și așa cum am spus, este mai indicat să folosiți un sistem de picurare, dar și cu cana merge perfect. Gândiți-vă că eu cultiv roșii pe 600 și ceva de metri, iar aici unde am eu grădina este o depresiune, în apropiere este un pârâiaș, este o depresiune dacă aș putea spune așa, și cultivarea legumelor, mai ales a tomatelor, în aceste zone unde există genul acesta de curenți de aer este destul de dificilă. Dar întotdeauna cu ajutorul acestor produse bio am reușit să-mi bucur papilele gustative cu ceva natural din grădina mea. Gata, dragilor, am muncit destul acum, am făcut și videoclipul despre fertilizantul lichid, l-am făcut pentru că am vrut să împărtășesc cu domnile voastre acest aspect și așa cum v-am spus, din punctul meu de vedere, este singura soluție prin care puteți obține substanțe ușor asimilabile într-un termen cât mai scurt, între 10 și 20 de zile, dumneavoastră veți beneficia de aceste substanțe ușor asimilabile pentru plantele dumneavoastră. Eu folosesc cu succes acest fertilizant, îl puteți folosi și dumneavoastră și la grădină și la pomi și la ghivești, teoretic pentru orice plantă, pentru că aceste substanțe vor ajunge acolo unde trebuie și vor hrăni planta. Întotdeauna trebuie să hrănim plantele atunci când observăm că ele au nevoie de acest lucru. Dacă ele cresc frumos, au un colorit natural și se vede pur și simplu, se observă cu ochiul liber că ele cresc într-o armonios, dacă aș putea spune așa, atunci noi nu trebuie să intervenim cu nimic asupra lor, pentru că ele știu ce au de făcut. Mai ales în această perioadă, când am avut destul de multă umiditate, trebuie să fim puțin atenți la bolile care pot fi provocate de fungi, pentru că aceștia și-au cam făcut de cap acum cu acest sezon ploios, pentru că umiditatea și condensul întotdeauna duce la un atac, din punctul meu de vedere, al acestor fungi și special a manei și face într-adevăr ravagii până în grădină. Așa că cei care vreți să folosiți și care folosiți soluții bio pentru grădina noastră, aplicați preventiv soluția pe bază de lapte, maceratul de urzică, maceratul de coada calului, care un videoclip pe care urmează să-l postez pe canalul meu. Aplicați decotul de coada calului pentru că acestea ajută foarte mult. Iar cei care nu folosiți soluții bio și nu aveți cum să le folosiți și vreți totuși să folosiți soluții chimice, v-aș sfătui să folosiți un fungicid sistemic, pentru că acela va circula în vasele conductoare de sevă cel puțin 20 de zile și va proteja planta de acest șoc pe care
îl are atât termic, pentru că a fost foarte frig, dar totodată și al fungilor. Acestea fiind spuse, sper că vă va fi de folos acest videoclip. Încercați acest fertilizant, pentru că asta se face în grădinăritul bio. Întotdeauna luăm câteva plante, cărora le aplicăm orice soluție bio, observăm rezultatele și dacă ne convine și vedem că nu este nicio problemă, le punem în aplicare. Până la următorul videoclip, eu vă doresc toate cele bune și să ne revedem cu bine la următorul material. V-am pupat!